Here, behind this decrepit gate, one of the most famous Romanian philosophers was born. In this episode, we delve into the history of an estate that has fallen into oblivion. We are now in the very house where the philosopher spent his childhood. Aici s-a surpat podul. Uite, vezi, a rămas covorul de pe vremea când era CAP, pentru că asta a fost soarta acestei moșii. După ce au venit comuniștii, a devenit CAP. Să verific pe sus și după aceea să fim mai liniștiți. Aici a fost sala proiecționistului. Evident că n-a mai rămas nimic. Dar nu era să găsim proiectul ăla, dar mă bucur că am găsit sala asta superbă. Era folosită probabil ca cinematograf pentru cadrele de partid sătești aici. Veneau la lecțiile de propagandă. Da, asta s-a prăbușit. Avem aici niște elemente neoclasice aruncate cumva chicios. Iar aici avem ceșcuță de porțelan. O solniță. Most likely, the hall was added to the house after the nationalization of the estate. From the painted decorations on the walls to the seating arrangements, the whole room exudes the influences of Stalinist style, or more precisely, Soviet classicism. Așa, văd că a fost zarva aici. Avem registre peste registre. Ia să vedem din ce an sunt. 2003, văd. 70, anii 70 până în 2001. Note de contabilitate. Sunt monți de registre aruncate. Probabil că mai sunt pe acolo astfel de documente. Dar pe mine mă interesează altceva și am văzut aici. Avem o bucățică, avem dintr-un diafilm, sper să se vadă, este un camion răsturnat, un camion bulgăresc răsturnat. Este superb asta. Iar aici avem un safe, tot cu documente. Partea asta de sus este închisă. We humans often underestimate the ability of abandoned objects to bring peace of mind. Sunset is approaching, and what little daylight remains here has the fragility of an ice crust. Mirosul e foarte plăcut aici. Avem, bine, nelipsitele mormane, bombardamentele porumbeilor, dar e un miros plăcut de lemn și deloc de umezeală. Cum miroase o mocheta veche, exact ca sala de festivități a unei școli. Geamantan, avem un geamantan acolo? Ia să vedem un geamantan. Ce geamantan? Oh, avem un geamantan aici. Ia. Nu mai e nimic prin el. Ia să testăm scaunele. Cred că pe aici am intrat. Repede. We are now in the basement of the house.
where the booze was stored for the parties of the local communist leaders. Ia, sigur lumina aici. Aici miroase mult ce avem. Niște ochelari, tot de ochelari. Întreprinderilor, departamentul, retribuirea muncii. Pe care avem aici ziarul Economist. Before the Communist Party came to power, the estate was sold to a former foreign minister from the 1930s. This is when the estate flourished, becoming a sort of a diplomatic club. Da, e deschisă. Aici avem mulți de documente. Se poate vedea. Casierie. O, Doamne, deci aici e o arhivă. Dar s-au prăbușit totul. S-a surpat tavanul, e belea ce e aici. O, ia uitați-vă ce este aici. Este jale, s-a surpat aproape în întregime podul. Cu riscul de a-mi pica asta în cap, nu pot. Uite ce frumusețe. Asta? Mi-am pus masca acum, sper că încă se mai aude și nu lovesc lavaliera. Mi-am pus masca acum și vreau să scurmănesc puțin aici în arhivă. E jale ce este aici. Ia să vedem. Ia uitați-vă cum s-a prăbușit. Avem dosare, acolo sunt coperți, dosare goale, ștampile sus. Și aici ce avem? Ia să vedem puțin. Referat, deci aici au achiziții, deci referate, iar aici ce sunt? Ca la Versa, cărți de muncă? Facturi. Da. Păi n-am ce să mai văd în astea. Aici sus. Ia să vedem. Avem aici ștampila oficială. Deci ce era asta aici? Era casieria. Da, uitați-vă, aici veneau și luau banii. Mișto că toată casa asta cade, dar a rămas lacătul aici indestructibil. Deci aia cred că e o zonă locuită acolo. Aia e separată printr-un gard, mi se pare. Și văd că e în stare bună, deci aia cred că aparține altora. Avem niște sere aici. The road takes us to a beautiful Neo-Byzantine chapel, imitating Queen Mary's famous Stella Maris from Balcic. E deschisă. Doamne, cât de frumoasă este. The chapel was built in 1936. In World War II, it was vandalized by the Soviets, then restored in the 1990s. Here lie some of the remains of the foreign minister who owned the property.
Hai să vă arătăm terenul de tenis. Adică adevărată aristocrație. Aristocrație cu ștaif britanic. Este superb asta și a mai rămas și fileul. O bucățică din el. Hai să verificăm dacă nu e nimeni. Știi? Și intrăm după aia în el, da? Aici a fost. Un bon de marcaj, Doamne, este din 1986. Vai, ce frumusețe aici. Păi zici că ești într-un decor din David Lynch, în Twin Peaks. Da. Twin Peaks și în camera de lângă e cu galben. Da, am văzut. Ia stai. Stai să mă dau mai în spate ca să prindem bine. Pare că peretele ăsta a fost să nască pe cineva. Ăsta a fost congelator. Acolo sunt bucătăriile, am văzut eu. Congelator? Nu, sigur nu a fost bunker. Nu, bunker. Whoops, looks like someone is currently using the former cold room as a storage room. It's hard to say what purpose this building had in the past. Workers' dormitories, canteen, restaurant, hostel.
Before we leave, we decide to have a look around the basement, around the sinister basement, around the Silence of the Lambs basement. Pere, ce-a fost sunat asta? Da, nu știu. Cred că pe... Eu uite-l Davigiana. Ia, pune în tavan, te rog. Nu mai aici o Davigiana. Nu mai are, de ce mi-arătă seara? Ne-a făcut niște figuri aparată foto. Deci aici am găsit murături. Haideți să vă arătăm niște murături repede. Ia uitați aici murături. Că nu se încearcă să fixeze problema. Aici cred că avem bere. O bere care deja s-a solidificat. Trebuie să te întoarcem, nu s-o pun de-a veni. After the fall of the communist regime, no one claimed the property, so after privatization, it went to several agricultural companies. Who knows what will become of this place? One thing is certain, the estate has undergone so many changes over the years that almost all traces of the great philosopher's residence have disappeared, and this robs the place of its museum value.